Sfatul specialistului și astăzi alături de noi doamna dr. Daniela Raiciu. Bine ați venit! Bine te-am regăsit, Florentina! Ca de fiecare dată îmi doresc să aduc telespectatorilor noștri sfaturi foarte interesante. Astăzi poate sunt în asentimentul vostru. Mă gândesc la ceaiuri și la plantele pe care ar trebui să le consumăm în această perioadă pentru ca vigoarea, starea de bine și poate să ne apărăm de anumite, nu știu, afecțiuni care pot să apară. Pentru că, da, iarna organismul este un pic mai sensibil. Plantele, ceaiurile, cum ne ajută ele, cum ar trebui să le combinăm încât să ne dea acea vigoare de care avem nevoie în această perioadă. E foarte important să consumăm un ceai, nu numai în această perioadă. Important este să consumăm ceai extras din plante medicinale și aromatice ecologice și în timpul primăverii sau în timpul verii, nu numai în perioada toamnă-iarnă. Cu atât mai mult noi suntem obișnuiți iarna să bem o ceașcă de ceai, să stăm liniștiți acasă, la căldurică, sau, uite, acum poate că ne spuneți dumneavoastră cum ar trebui să-l preparăm ca el să fie cumva băut așa într-o atmosferă de bine și bucurie, pentru că prepararea ceaiului este o artă. Bine spus, prepararea ceaiului este o artă. Ar fi bine să consumăm ceaiul sub formă de infuzie. Ce înseamnă infuzie? Înseamnă că noi o să fierbem apa la temperatura de 100 de grade, după care o lăsăm să se răcească la 40 de grade maximum și atunci vom introduce planta. Planta ca atare sau planta într-un pliculeț. E importantă această temperatură pentru că se păstrează substanțele active. Dacă nu vom respecta aceste lucruri, pur și simplu vom consuma o apă colorată. E vorba de anumite plante medicinale și aromatice crescute în agricultură ecologică care ne pot ajuta în această perioadă și una dintre ele este cimbru. Thymus vulgaris sau cimbru de cultură este o plantă cu proprietăți antibacteriene și antiseptice pe care o putem folosi alături și de alte preparate, cum ar fi extractele glicerino-hidroalcoolice sau chiar extractele alcoolice ca atare, pentru a avea o stare de bine, după cum bine spuneai, și pe de altă parte putem alătura și alte tipuri de substanțe active extrase, de exemplu, din coacăzul negru. Coacăzul negru este un arbust care s-a dovedit a avea foarte multe calități de excepție. Că îl avem în cultură sau că îl regăsim în flora spontană, substanțele active pe care le regăsim ajută la a avea un organism sănătos. Deci ți-am dat exemplu două plante medicinale și aromatice pe care le putem crește în agricultură ecologică. Pe de altă parte putem face și niște combinații între aceste plante medicinale și aromatice. Putem combina, de exemplu, afinul cu busuiocul sau, de ce nu, putem încerca să folosim pentru o stare de relaxare, o stare de bine, levănțica cu teiul. Niciodată nu trebuie să exagerăm cu doza. Doza este foarte importantă, deci nu vom consuma litri întregi de ceai pe zi, pentru că nu ar fi așa cum trebuie. Ar trebui să discutăm cu specialistul în fitoterapie, care ne poate ajuta cu o schemă fitoterapeutică, chiar și în ceea ce privește dozele de consum ale ceaiurilor care conțin plante medicinale și aromatice. Mă gândeam acum la momentul în care ar trebui să bem ceaiul, să fie după masă, pentru că dacă mă gândesc la cultura japoneză, ei consumă un ceai imediat după masă, un ceai călduț care face bine digestiei, care îți dă o stare de cumva de bine imediat după masă, sau înainte de masă, sau și. Cum ar trebui din punctul nostru de vedere? E în funcție de planta pe care noi o consumăm. Noi discutăm acum de plante medicinale și aromatice care cresc pe teritoriul țării noastre și care au proprietăți de ameliorare a unor afecțiuni. Dacă dorim să consumăm un ceai doar așa cum fac japonezii sau chinezii numai pentru plăcerea de a discuta sau de a consuma acest ceai, sigur că există ceaiul negru sau ceaiul verde, pentru că ei au aceste două plante pe care le folosesc. Putem într-adevăr să folosim ceaiul, să-l consumăm ori înainte de masă, ori după masă, nu contează. Important este să nu depășim o anumită doză, mai ales dacă sunt plante care ne pot ajuta și în alte tipuri de afecțiuni. Până la urmă, doamnelor, domnilor, nu bem ceaiul așa ca pe apă. Corect. Ceaiul este totuși un aliment. Până la urmă, dacă mă gândesc că au fost dizolvate anumite substanțe în acea apă și da, trebuie să avem grijă și la cantitate. Mulțumim tare mult că ați fost și astăzi alături de noi și vouă că ne urmăriți. Continuăm!